Hei! Bine ai regăsit la un videoclip. Bă, băieți, nu uitați, nu mai știu când încep un videoclip. Bună ziua, doamna mea, bine ai regăsit la un videoclip. Astăzi, știu că n-am mai filmat de mult, dar m-am un videoclip de pus, filmat. Am vrut să filmez acum de episoade, dar că nu mi-a ieșit bine. Ba, nu găseam timp, ba, nu găseam nu știu ce, ba, para. Și mă întrebai și majoritatea lucrurilor pe care le avem atunci. Eu mai am un videoclip care o să-l pun imediat după dacă nu l-am șters. E bine, Nico mi-a intrat pe cont. Și mi-a furat tot. Am făcut rost de majoritatea itemelor bune. Deci s-a băgat și V3-ul. Nu uitați și mai șmecher server mc.ratoni.ro. Mi se pare un cel mai tare servere. Uitați, băiatul ăsta mi-a intrat pe cont. Eduard. Aici l-avem pe Eduard. Pana, tota Eva. Aici avem noul din ăsta, care o să mai deschidem poate în acest videoclip. Creator de premium, aș vrea. Arată pe dacă ești micher. Așa vrea să omor pe cineva astăzi. O să vă arăt imediat pe cine am target. Eu știu și profilul, știu tot. Pe băiatul ăsta sau ăsta. Am practic. Cumpăr Selces. Rău cu cine cersi. O mai puțin vânt. Cumpăr Selces. Ai clan. Aici, primăvară. Cât? Poate nu ga și neabricable. Ok. Vino mult. Bun, Selces de 1. Dar nu pe tine. Ok. Cum pese orice de armură de pe tine. Guys, trebuie să facem opening. De fapt, stai că nu pot să vorbesc cu voi.
cumpăr, nu de... Deci nu știu ce decât. În fine. Acum am folosit nici nu e folosit de mapă. Am uitat ca să vă arăt ce... să vă arăt... Avem aici fanii, salutați câte kill-uri am! Abia știi ca să joc, să le trec pe SRS. Ori PvP, nu, ori PvP. Ok. Da, uite-te și tu cine vine, n-a poftim. Are enchanturile alea, marșă, marșă. Hai, fani, cutii. Nu cu tine. Na, bă, dar uitați, să vă arăt ce armură are, guys. Toate mânuiei. Ce noob! Ne workshop. Ce bălă! Ce noob! Ia-i poia! LOL. Bă! Bun? Exact. Bun. Andrei, mama, tu descump. Okay. Guys, let's opening. Guys, cred că în videoclipul ăsta facem opening. Ce ziceți, a? Băgăm opening. Băgăm? Nu știu. Aș da ca sabia, aș da sabia, aș da sabia. Nu RTP, nu. Are un artefact premium. Ok, spawn. Nu, îmi dau sabia, îmi dau sabia!
papa, papu, șoiba de boi. Bună. Nu! Deci, guys, băiatul ăsta nu mă aude, nu mă aude, nu mă aude. Nu. Păsăban, bără, păsăban. Ne filmez? Ok. Băieți, revenim. Bun, băieți, am revenit. L-am adus pe Nicolas și că i s-a încălzit tastatura. Zi, bă, și tu ceva la video, ce să facă copiii? Să dea? După 12.000 de ani. Să dea? Da, mă, n-am răcitor, sau cum se numea. Mă, pe YouTube. Eu vrei să spun ce am? Bă, Nicolas, zi ce trebuie să facă lumea la acest videoclip. Să dea? Pare că acum intru și eu pe la un chiar frumos. Nicolas, ce să facă lumea la acest videoclip? Ce să facă lumea la acest videoclip? Să dea like și subscribe. Mai puțin, guys, ne facem 200 de biștari. Sel. 200 de biștari, tată. Mai puțin ne facem 200 de biștari. Bă, hai acolo cu subscribe să faci 200 de biștari. Hai că doar aici. Player hit. Cheamă. Am înțeles. Știi și eu. Ok. Hai că acum intru pe MC. MC. Două leacă pe mod. Aha. Bun, băieți, deci în videoclip pur și simplu vreau să omor pe cineva. Dar că nu știu pe cine, I guess. Mi se încarcă puțin greu mapa. Aoleu. Gata, mă. Mi-am băgat parola și nu vreau să o Așa audă. și? Acum îmi dau să mai vezi în engleză. Ok, guys, filmăm. Nu treci tu pe MC. Bă, gata, bă, cum e... Mar... Vladimir. Gata, nu te mai teleporta. Hai, public 2. Păi, uitați de like, subscribe acolo, mă bagă pe carton. Eu sunt pe Discord. Cristina ia ca. Bă,
Da, șocea. Guys, dacă aveți să aveți DV2 câteva enchanturi, vă da DV3. Bă, gata! Mă scrie merită, pă. Gata. Nicolas, de-aia uite să vezi câte kill-uri am. Fani, am o întrebare. Uite să vezi câte kill-uri am. Care e mai bună? Sabia de rebirth, care cred că e mai bună, sau sabia de asta, de V3? Sabie de De rebirth. rebirth. Da. Vreau să vezi câte kill-uri am. Vreau să vezi câte kill-uri. Băi! Mai am puțin întreb pe Fabi. Guys, am lag și secunde. nu știu de ce să-mi bat piciorul. Hai deodată, bă, dai DV2. Lag. Ce are mă la lui ea? Are Pickaxe Dragon cu Soul Miner 2. Mamă. Ia să vedem pingul. Îți dai seama să vă nu. Fani, vezi pe cineva și are tome foarte proaste, tu ce faci? Lomul. Cumpăr să-l cez. Mai bules. I don't know. Okay, I am. Te aici. Sună de ăsta bun, mamă, ce papuci. Bă, eu. De ce dar vine așa să fac un spawner? Am avut o încercare eșuată și de atunci mi-am dorit foarte mult să fac un spawner. Da, cred că o să fac spawner. Guys, în 5 ani. doamne fel. Că merg el, băi. Bye, VCC. Ok, o să luăm câteva black scroll. Mai deodată asta n-ai vision. De ce îl cumpărai tu? Nu, dar la topor scrie că îmi dă, oferă efect de night vision 1, regeneration mamă. 1, speed 1, strength 1. Asta e bun și la minat, că poți să te uiți după din astea, știi? Fani, să-mi zici dacă mai ai nevoie de obsidian. Ce tu de așa de mult obsidian de mă pui mereu să-ți fac rost de obsidian? Ca să mă bag cu cristale. Fani, mi-am vândut eu artificiile sau ce am făcut de nu mai am nicio artifică?
Nu știu. What the fuck? What? Guys, vând un topor. Vând. CRC. Este artefacte, dă-ne pana mea. Nu? Farim. O zane? Schimbam controlele. Că vreau să fac o mică schimbare. Ce schimbare mai vrei? Prin Ce se întâmplă dacă ai același topor și îl bam, bum, bam, bum? protecție, da? Vâlții. Și nu ies din protecție. Guys, deci, bă, eu un pic să-și dai la ce propria... Bă! Degeaba. Zi tu, Lenu, dacă ești din protecție. Pe pelutite mele. Mama munci degeaba. Guys, nu știu, ce trebuie, dar nu e interesant deloc. Fac să minez cu pickaxe-ul prost și fără armura mea bună. Ce sincer că cam da. Voi Dar stați fani, și mi s-a încălzit așa de tare de laptopul. like. Fani, Guys, mă plictisesc odată. Pentru că țin tastatura aprinsă pentru că se vede mai bine, eu stau în întuneric. Păi Și mie le... sta afară. dă protecția. Bun, guys, nu uitați acolo să dați un like, un subscribe. Bă, până la final videoclipului eu gen mor aici. SL 1101 Racus, boom. Dacă nimeni nu cumpără și Night Bliss, Boost Pro 3x3, ultim preț Q David X, da, bibica mea. Băieți, eu cam și episodul de azi, sper că v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut, nu uitați să dați acolo butonul de like, că eu am fost Fanisal, v-am pup!